ours for the taking. What skin do I have on the 99? The Magnum Opus. It's like an alternate skin. It's an alternate skin to one of them. The Prince of Hell. Talia had reached Termite Island. Yo, easy The shadow gamer, of what's up, man? absolute. A long, Zion the long Lone Wolf, what's up, time dude? ago. The absolute evil. Healing. Watch my back. The great paladin Tanos, hero of the totally Eastern Kingdoms and a repugnantly good fellow. He was visiting the fatiguing library in Tristram with his comrades to see his foster daughter Talia. Well now, As the shadow of the unspeakably evil moved through the world, all around it died. Plants withered, animals Ok, vocea mai mici. Ba, ai nevoie de... Mă și ajută auto. Muzica 04, dialogul 05, efectele 05. Your dungeon heart is sort of like a picnic with my family. Ok. Da. Problema tehnici de fiecare dată când începem un joc nou. Așa, în jocul ăsta ești un personaj negativ, cum se vede și aici, ești The Shadow. Și trebuie să capturezi pe cineva. Mai exact, un elf. Dar, până să începem jocul, facem introducerile. Pentru cine nu mă cunoaște, sunt Angel. Și... John! Da. El e John. Ești unul zi, John? Da, trebuie să-i luăm microfon. Eu o să fiu aici în vizualizare să văd ce face Dumnezeu. Da. Și prima dată văd jocul. Bun. Așa. Eu am mai jucat jocul. Am ajuns destul de departe și de asta mă gândesc să facem un Twitch despre el, pentru chiar de rău. Ok, hai să continuăm. Nu știu dacă se aude muzica jocului. Dar... Bun, hai să continuăm. După cum se vede cum te miști cu fantoma, cum deja moare cam totul din zonă. The shadow of the far-off evil found itself very close to Tristram. It could practically feel its target's presence. Take these lanterns, men, and let the light of the goddess shine. For the night is dark and full of terrors. And there's a pile of horse poo around here somewhere. We trod in it earlier. For the darkness! I mean, for the light! Sorry, I'm still in training. Yes, well, that is somewhat suboptimal. Naturally, the shadow of the almighty evil was an incredibly powerful creature. But, well, light was a bit of an issue. It would certainly be wise to stay out of the lantern light. Personajul principal reușește să facă un lucru, reușește în sfârșit, că se chinuie foarte mult, vine naratorul și spune, vai, dar din păcate, ce urât ar fi să îți moară jumătate de armată sau să fii lovit din fulger și chiar se întâmplă chestia asta. Și după ce își cere scuze, e chiar amuzant, jocul e genial, e super. Da, momentan văd că e ca un fel de adventure. The shadow reached the entrance to Tristram. Fortunately, this one was not closed, but it was. Okay. Brightly lit. Luckily, there was an unfortunate guard on patrol that the shadow was able to possess, thanks to its incredible powers, as long as it wasn't in the light. The shadow of absolute evil melded with the guard and took control of his body. Thus, it was able to pass through the gate with ease.
Da, acum văd What că l-a was părăsit. that? Se pare că îi I think părăsim there was corpul something după wrong with prădăție. that last beer. Unfortunately, the Shadow's possession only lasted a short while before the guard was able to free himself. Still, it was long enough to get past the gate. The Shadow's target was close, so close. Talia, the Dark Elf. Soon she would fight on the side of evil. May the goddess be with you, my friends. It will soon be time to open the orphanage in the fatiguing library. Come to the big square and join in the festivities. Well, I don't know. I had actually kind of planned to spend the evening in the bathhouse. Friends, this orphanage is very important to my father. Tanos, you know, the mighty paladin, the one you really don't want to offend. Yeah, all right, we'd love to come. Excellent! May the light of the goddess shine upon you, and let us experience this exhilarating spectacle in the big square together. Follow me, my friends, for evil, the light, I mean. Keep the light burning bright, for the night is dark and full of terrors or errors or something like that. Vezi că e un delay de ceva timp. Dar asta niște că chiar îl merită, chiar își merită. Deci, teoretic în povestea principală, elful acela care a vorbit mai înainte, asta, Talia, așa, a fost un personaj negativ și teoretic curățată, cleansed by Paladin, care îl numește tată acum. Cred că a adoptat-o sau ceva, nu? Așa. Și aș vrea să pot să mă mișc pe aici fără să stea un mob cu torța în mână. Mișcă. Așa. Hai, mă. Așa, bun. No. Nu. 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 Lue. Lue, sus. Non-hellish. Stop holding the lantern in my face like that, boy. I am Grimly, king of the dwarves, and I am used to the cold, dark tunnels under the mountains. I have no need of any stupid lamp shining into me eyes. Now I'm stuck with that damn pointy... I mean, my good friend Terrence's foster daughter. Cousin. A dark elf is a dark elf, and nothing will change that. The girl will always be tainted. Bun. Așa, acum că-mi posedat... Enough chit-chat, men. You stay here and secure the area. I have to go check my invention. Stay alert. I can feel something evil lurking in the area. And it's not just that damn pointy-eared... I mean, that elf. In the distance, one could hear the unbearably good bells of a church. They must be marking the opening of the orphanage in the fatiguing library. Heroes, with lanterns, began to stream in that direction. The crossing on a red signal evil shadow swore, or would have, if it had a mouth, and tried to avoid the lanterns as much as possible. Stăm un pic aici, opresc un pic camera, că trebuie să verificăm niște chestii. Bun, poți să dăm. Ia-mi primul. Bun, hai că să vedem. Ne vedem. Aoleu, ți se pare. Bun, hai să continuăm. Te rog, nu veni după mine, te rog, nu veni după mine. Nici nu sunteți mulți. To open this orphanage in the fatiguing library for our goddess, and in the name of my father Tanos. I'm glad to see so many of you here of your own free will. Eu nu înțeleg o chestie, de ce ai face lumină că e zi afară? Îmi pare că e zi. Finally!
The time had come, and the shadow of the passes in the slow lane evil was within range of Talia, the Dark Elf. The time had come for it to use its incredible powers to possess her for a short time. I am happy to see us all gathered here today to open the orphanage here in the fatiguing library. My dear father would be very proud were he with us today. He would be overjoyed to see us give the young and the needy a place to live and thrive. That's why I'm happy to take this orphanage and destroy it utterly, and all of you with it. What did she say? Die! What did she say? Like lambs to the slaughter! I feel the power within me. It's over 9,000! Unimagined powers surfaced in Talia, the black magic of the Dark Elves. She immediately began to unleash these powers of chaos upon the world. I'll tear you to pieces! The Dark Elf raged through Twistrom's inexperienced guards. She thereby built up a tremendous inner energy, which she released into the world as a focused beam, while screaming, Kamehameha! Meanwhile, in the fatiguing library, they waited eagerly with coffee and cake for Talia to show up and open the new orphanage. The energy beam hit the cake with a resounding zap and reduced it to ashes. Oh yes, and the rest of the building and everyone inside it as well. The narcissistic evil patted itself on the shoulder for this. Or it would have, but the metal armor always made such a terrible clunking noise when it tried. But then again, that's what little snots are for. Obviously, the dispatch shadow had found a perfect vessel in the Dark Elf. Talia had already earned the title of Employee of the Month, with the utter destruction of the fatiguing library, as well as half of Twistrom. The destruction of an orphanage and the bombardment of innocent citizens with magic missiles immediately made her the minion-wasting evil's new favorite henchperson. Her evil deeds complete, Talia withdrew into the vaults beneath the ruins of the fatiguing library. There, between the slaughterhouse and Mad Archbishop Lazarus's apartments, she prepared to create something powerful in the name of the absolutely ultimately evil. A dungeon heart, the cornerstone of any dungeon's power. Far away, Paladin of Light and Talia's former mentor, Tanos, was on his way to the Empire's capital of Stormbreeze. Naive and trusting as he was whistling cheerfully to himself, with no inkling of his foster daughter's dark deeds. Though he was aware that as a Dark Elf, she always had a core of evil in her. He had hoped to defeat it through religious indoctrination with ancient mad writings. Well, old bean, you thought wrong. În orașul ăla din America în care se fac foarte multe pariuri. Las Vegas. The Prince of Hell. Talia had reached Termite Island. The time had come to begin preparations for the attack on Doloran and Yaina Overproud. Twistrom in ruins. Talia, the Dark Elf, had turned to evil and laid the fatiguing library in ruin. Jocul ăsta are foarte multe, hai să zicem, hinturi despre Lord of the Rings. Literalmente o să auzi War of the Rings sau chestii de genul. Twistrom looked like the leftovers from a heavy metal concert. What? What have I done? Oh no! I've fallen to evil again. Father will be beside himself.
He was right when he said, you either die a hero or you live long enough to see yourself become the villain. Although, in a way, it was fun to be evil. Burning things, pillaging, and showing those nasty goody two-shoes where the hammer hangs. They just look down at me anyway. My revenge will be terrible. While Talia was delivering a typical villainous monologue, something happened around her. From the depths arose a pulsating crystal, filled with the magic-savvy evil's power. A dungeon heart. Not to be confused with those dungeon hearts from other games. We don't want to be sued again. Hello, greetings. What seems to be your boggle? Secret mental messages were exchanged between Talia and the mentally savvy evil's crystal. We could explain this in detail at this point, but that would require a 3-hour monologue on my part, and I am definitely not being paid enough for that. Right then. I will make these people suffer for mocking me. Father's henchmen never liked me anyway, and always insulted me, calling me pointy-eared. It's time for my well-deserved revenge! The game logic internalizing evil had given Talia an assignment. Out there on the surface were shamelessly good places in urgent need of destruction. Nah, no problem. I'll take care of it. I and an evil army. Naturally, the strategically well-versed evil did not send its new general into battle alone. A dungeon had to be built, and creatures hired to provide her with a powerful army. Of course, the sophisticatedly thinking evil already knew which way the wind blew in a dungeon. However, should it be hit by short-term memory loss, it could effortlessly look up things in the fabulous almanac. Așa. Bun. Asta este primul nostru dungeon. Noi putem lua eroi. Throw me at the enemy! Creaturi așa frumos de picior sau de ochi sau de ceva. Și arunci. Normal că poți. Nu mai atinge. Așa. Asta este inima dungeonului. Dacă o pierdem jocul. Mă rog, mapa. Dar și ăștia sunt niște sclavi care ne fac treaba. The grandiose evil's helpers had not been idle. Well, they hadn't exhausted themselves either, but anyway, there were now some research projects the researching evil could pursue. The new improved research menu, TM, was now available. Așa. Îi putem pune să... The exploring evil's little snots had discovered a room in the underground. Principal așa găsești camere, bani, teoretic doar așa te explici. Faza faină e că mai găsești cărți din astea pentru diferite lucruri. Poți să-i dai era erou, fie la diferite creaturi și devin... Hey! Keep your hands to yourself! Anumite bonusuri. Așa. Momentan o să săpăm. De obicei îmi place să sap tot dungeon-ul. Așa. Mi se pare cel mai eficient. Pentru că putem construim ce vrem. Avem nevoie să distrugem 3 clădiri și să cucerim 3 locuri. Ce e inutile, nu? Așa. Și aici construim locurile. Momentan avem doar 3. În momentul în care avem o zonă de bani, cum e asta, Gold Vein, o să, după ce o sparg minionii, o să vedem. Până atunci, hai să mergem frumos să mai scoatem niște The new minioni. improved research menu, TM, opened and gave an overview of currently available technologies. At the moment, the selection was still limited, but that would change. After all, this evil crusade had only just begun. Acum, vedeți că se mișcă relativ repede. Se mișcă mult mai repede. Îți dau așa un slap peste bot. Bam. Da? Mișcă. Bun. Hai, pe balele. Păi, până la urmă, suntem răi sau nu? Uite că aici cred că e un gold vein. Da, nu știu undeva pe aici. Așa. Hai. Hai să mai cumpărăm unul.
cumpărăm haide. Zona asta e de trebuie să schimbe, de talente. Dar nu talentele eroului, ci talentele dungeonului. Asta haide cum ne trebuie pentru a avea creaturi, ca să putem să atacăm cu ele. Și pentru asta trebuie să le facem o cameră. Normal. It's payday. Și mai trebuie și salariu. De ce e rău să mai dai și salariu? Ce fac? Acum poți să-i ajuți cu banii, strângând bani și punându-i direct la tine, în cazul în care chiar nu fără, să strâng cu banii, mereu să strâng cu banii. Așa, bun, acum că avem ceva bănuți, să facem o cameră pentru oameni. Ideea e că nu trebuie o cameră foarte mare și în plus, vedeți că zidurile astea aici, anumite ziduri nu le poți sparge, dar astea la alte poți. Poți să extinzi camera după aceea, continuând camera făcută deja, sau să altă cameră lângă el. Doar că se face de față, trebuie. Bun. Da, bun. Efectele mai puțin. Dialogul lăsăm că sună fain. Așa. Păi n-am dat. Acum. Bun. Acum are să o bine. Bun. Mă aud bine acum? Bun. Perfect. Așa. Acum că avem camera, ne s-a deschis un nou tab de creaturi. De momentan avem două creaturi, un orc și un goblin. N-aș recomanda niciodată goblinii, adică mi se pare destul de inutili, mor repede. Dau damage mare. Și aș recomanda mai mult orcii pentru că... Orci. Hai să fim serioși. Sunt orci. Who the fuck doesn't like orc? Orc. Așa, momentan avem 2 oameni. După ce ne facem o armată de 5, o să plecăm la război. Război! Bun. Hai să mai extindem, că... na. De ce să lăsăm sclavii să stea? Mari sau muncă? Bun. Păi, la muncă sau la întins mâna? Ce neba? Și la noi nu se întinde. Fain cum nu dă colaps asta. Cu mitică. Da. E foarte, foarte interesant. Deci fizicile au murit de mult. Da. Hai să mai facem un mob. Bun, hai că 3 ajung. Acum, ca să putem să-i trimitem la război, trebuie să-i luăm pe fiecare în parte de câte un picior. Hai, uite. Tu nu pleci. Time to die. I-am luat pe toți, din 4, și literalmente îi aruncăm din dungeon. Așa, și acum să afară. Bun. Everything good must die. Hai să mergem la război. Pentru a deschide, de exemplu, alte creaturi. Blinding beams of light met the dauntless evil's creatures. They briefly squinted at the disgusting brightness. Finally, they grinned, satisfied. At last, they were able to carry the battle to the good people and were not limited to protecting themselves in a dungeon, as is the case with other representatives of the genre. The armies of evil reached one of those disgustingly good places that had survived the destruction of Twistram. The ice-cold hand, evil, would deal with it immediately. Așa. Acum că am zis că tot să se închide acolo, iau puțin asta ca am nevoie de HP. Erou principal, hai să încercăm să omorâm priștii ăștia. Skill-ul meu e niciodată bun. Așa, să încercăm să nu ne moară vreunul trup. Era una ce nu să fac. Da. Bun, să omorâm un priștii. Când erați 2? Nu murea, nu. Nu! Nici tu.
The little town of good Deci, was destroyed literalmente. and turned Bun, into a acum că am hotbed văzut of protectorii, evilness. ni se spawnează o zonă a noastră. Chestiile astea, bilele astea se ia singure. Și acum ne ducem oamenii să se la somn. Că dacă dorm, își fac viața înapoi. Which flowed through the personified evil's veins. It stimulated the armies of evil and swelled their power. All this lofty blah blah without any impact on the game aside, it was another resource primarily or exclusively used for more powerful research. Delicious evilness flowed into the dungeon heart and filled it with power. New research was thus made available, which would help the dungeon to even greater power. The impatient evil immediately began to research something. Bun, i-aș fi luat pe toți să se bată cu spiderul, dar să pot să mor. Ouch! Ouch! Yeah, what is going on here? Bun, the deeds of the conspicuous evil and its henchmen had not gone unnoticed. As a matter of fact, even a blind man could see the destruction they left behind. As idiotic heroes do, they sent out a small patrol to scout the area. Move out, men! Have a look around and report back to me. While I would love to accompany you myself, I'm currently teaching myself to play the ukulele. Bun. Acum. Mamani. Payday. Iar îi plătesc. Nu știi. Wage. Uite. O chestie care îi face să mergi noastră salariul așa de mare. Nu mai merg de bani. Bun. Acum aș prefera să extindem un pic asta din nou. Nici nu se poate mult. Da. Deci chiar aș recomanda. Faza faină e că jocul ăsta se poate juca și în 2. Deci co-op. Stai că mi-am luat step acum. Așa, e co-op. Nu știu până cât se extinde tot jocul, dar... Your creatures have inadvertently dug into a dragon's nest. Se pare că am găsit un cuib de dragoni. Da, nu știu ce să. Hai să facem mai multe trucuri. Oh no! The studio burned down. And I was going to come here tonight for Pilates. Și cu ce le hrănești dacă nu cu găini vii? E de preferat să ai foarte multe pentru că cu cât ai mai mulți oameni, cu atât o să ceară mai multă mâncare. Și partea amuzantă e că dacă nu le dai de mâncare, intră în grevă. Literalmente grevă. The first heroes had discovered the not so well hidden evil's dungeon and now entered its depths. Of course, the insidious evil had already prepared a despicable reception for them. Even if that's not the case, I will kill these ridiculous do-gooders myself. They will pay for mocking me over the years. Wait! Wait a minute! What am I saying? Când vrem să-i trimitem afară, These are my friends. o să-i selectăm How can I plan their death? Talia had chosen an extremely unfavorable time for moral doubts. Luckily, her evil dark elf heritage prevailed. Hey, Talia, you're evil. So act like it. What? Oh, yeah. Okay. Kill them all! Bun. The exploring evil's little snobs had discovered a room in the underground. Draghi, să mor că m-am... Everything evil comes Da. Asta arată că Darkness nu e neapărat mereu foarte bine. Nu știu chiar acum când îi punem la altă zonă în loc de... Deci avem doi oameni care n-au mâncat și o să intre în grevă. Oamenii în grevă se opresc din luptă, poate că omoresc destul de ușor. Uite, e în grevă. Da, deci oamenii protestează că nu au de mâncare, țin cont că tocmai am făcut asta de mâncare. Și, durează. Acum se creează găinile și, hai, dai papa. Hai, mâncă, chiorule. N-am puțin. Bun, până atunci. Hai să mai extindem numărul de oameni, că asta sărăcie, dar hai să nu mai fim săraci.
Și fost de preferat să găsesc și eu zonele. Hai să mai săpăm, că de ce nu? Dacă nu săpăm, ce naiba face? Bun. Aș zice că dungeon-ul ăsta e foarte mare. Partea faină e că noi suntem mânuța asta. Doar mânuța asta suntem. Și ne descurcăm cu ea. The absolute evil's little snots had dug out a new room. Oh, bani. O carte de critical hit. Hai să o punem și noi pe alt plămânul ăsta. Deci doarme și visează la mâncare. Deci în halul ăla. Nu merg nici setările, nimic, absolut nimic. Iei totul de la zero, doar că cum avansezi în mapă, o să ai research mai mult, uite, vezi că se împărțit pe zone. Ai diferite chestii. La un moment dat o să avem o librărie în care fiecare lucru de aici o să aibă 2-3 setări în plus, care poți să-i selectezi tu și ai număr limitat de ele. Da, e chiar foarte reușit. Oamenii care s-au gândit la jocul ăsta chiar s-au gândit la jocul ăsta. Da? Eu văd că stau cam bine și hai să-i stresăm un pic. Pauza s-a terminat, copii. Afară. Deci dacă te gândi vreodată că vrei să fii personaj negativ într-o poveste, chiar e jocul ăsta, te ajută foarte mult. Să și înțelegi care-i treaba cu el. Bun, hai să mergem să mai cucerim, să mai facem task-uri. Am cucerit asta și sunt de resurse constant și de aici nu putem fi atacați, doar din față. Bun. Uite, cineva care vine să moară. Toți foarte enervanți. Da, din toată armata asta, eroul e foarte overpowered. Gen, foarte, vreau să zic, e bună. N-ai ce să faci. E foarte greu să omori cu 2000 de viață, are un damage. Și poți să și mărești damage-ul ei, care e și mai foarte fain. Așa, dăm un heal. Și hai să distrugem din bază, nu? It's payday. Ce zici? Distrugem baze sau capturăm zone ca să ne dea resurse? Unde e ce? Pe hartă? Păi pe hartă, pe mine, mai apăsați astea două. Tot punctul semn exclamație. Și unde e baza? Baze sunt mai multe. Da, bun, hai. Ce zici? Luăm baza asta, după aceea mergem frumos pe pod, luăm, distrugem asta și după aia capturăm și un punct? Facem un circuit. Da, facem un circuit complet în care îi distrugem pe toți. Vorbă. De preferat când te lupți contra un grup mai mare de eroi din ăsta, e foarte bine să omor repede margini. Au un damage foarte mare și nu toate trupele tale sunt tanci. Da. Mi-a făcut level. Am level 3, de exemplu la creatura asta. Mai multe level 3 poți să faci doar după o anumită mapă. Și asta e partea cea mai tare. Oricum e bărbat, literalmente e bărbat, pentru că are nevoie de bere ca să poată să crească. Da, deci îți dai bere ca să facă level mai mult de 3. Deci o să faci și bere. Da, o să faci și bere. Deci, genial. Deci, da, o să faci de la vrăji, la capcane, la bere, la roboței. O să le dai armură la oameni. În halul ăla. Deci chiar s-au gândit la multe și e foarte tare. Adică dacă ești genul ăla de om care ți-e milă de, nu știu, bietele suflete amărâte care plâng acum în cerul, da, nu vrei să joci pentru că ești personaj negativ și le dai păi de cap la fiecare. Dar dacă nu ești genul și practic vrei să fii dark side, joacă că le merită. Așa, partea bună, poți să refaci orice nivel, chiar în co, chiar solo, pentru că, are niște foarte ok.
The armies of evil here. Damn it all! How did that happen? Time to call out the heavy guns. Right, men, get ready to attack in waves. Excuse me, sir. Wouldn't it make more sense if we attacked all at once? Where's the fun in that? Wave after wave. That's a strategy for you, men. Thanks to the enemy's limited tactical finesse, their destruction was virtually unavoidable. So it was time to decorate for the victory celebration, to get the beer and hire the orc dancers. Okay, maybe not orcs. I shudder at the thought. They're going to be child's play. Leave them to me. I mean, hold them back and let them hit you while I deal with them. The second island of the good was mercilessly overrun by the strategically savvy evil's hordes and turned into an evil island. Soon, more of that exquisite evilness would be bubbling to the surface. Excellent. Even better than in Dungeons 2. Not that I'm out to plug it or it's fantastic. Dau chestia asta cu firebomb-ul ca să controlezi de unde se duce, pe cine se prinde. Încă e automat. De exemplu, o să dea fix în prima creatură pe care o vede. Și poate să nu prindă pe toți. Da, e aur. Ok, se pare că cineva intră în dungeon. Îl las și acolo, că se deschide bine. Încă o carte. Bă, plouă cu carte. Ce să mă întâmplă? Văd? Nu, doar. There are enemies in your dungeon. Așa, dacă tot avem un dungeon, hai să spawnăm niște oameni. Hai zice niște bestiuțe. 3 ajung. 3. Hai, spaziți-le. Bun. Da. La un moment dat, o să primim o cameră care apără zona. Și avem o tobă în care batem cu mânuța asta și o să vină toate trupele din instant. Dar până atunci sunt niște săraci și Băi, alo. Nenea, se pare că oamenii mei s-au pierdut și și-au dat seama că, bă, parcă nu m-aș bate cu ei. Da, vreau să fiu atent, că nu văd nimic și aș prefera să nu moară și la fix l-am luat. Dar avem un achievement în care să nu moară nu știu câte trupe și aș prefera să nu moară deloc trupele. Trupe moarte, bani în plus. Suntem răi până la urmă. Da, a fost. Ne gândim la prezul la faptul că moare om. O aberație. Da, cât valorezi? 10 gold, prea mult o fac. Mai ieftin. There are enemies in your dungeon. There are enemies in your dungeon. Again. Ah, ăsta era la unul lene, că n-avea chef să nu. Partea nașpa, ăștia sunt răniți. Aproape morți. Da, asta e, hai că vă descurcați. Tati. Mușcă. Ce vă descurcați? Așa, hai să continuăm. Da, jumătate mort. Sunt câte rămâne. Toată familia voastră va muri. It's payday. Și nu mi-a dau ceva. Bă, nu pot să fac. Dar nu îmi spune. Hai, heal! Ai. Păi, full HP, ce ne-am? Jucăm cu jumătate de măsură. Unde anume? Care? Astea sunt banii, astea sunt mana. Mana nu avem momentan, nu o să avem nimeni încolo. Cu care ne ajută să facem spell-uri și... And so it was that the good camp was celălalt destroyed by the sunt un fel de puncte de battle-wise intelect, evil's army. evilness. Now it was time to take over Deci cât de all rău of the ești, good cu cât ești islands. mai rău, But cu atât that would primești be mai a multe puncte cakewalk. și evilness e Easier creat de stealing punctele astea pe le-am candy from capturat a noi. baby. Candy from a De baby? e Simple. cam My necesar la arse. început Ever tried să it? capturezi un The punct. screaming Uite, and aici erau crying, înainte fetching their 4 parents and statui, family as o reinforcements, statuie cu and those little 4 beasts elfi. bite pretty damn Mie toate hard. mi se par. Not that I have any personal experience. Da, e Mount Goblin. Ultimate, chaotic, absolute, whatever evil will be happy. I am.
Father is gonna be so angry. Da, știu, aș merge mai bine pe altceva, da. Do you really know what you're doing? Elena. You wanted to be good. Nu mai râde. You had dedicated yourself to the light. Stop and really think about your deeds. Can you please just stop with the Gollum thing? We already had too many Lord of the Rings gags in the last 2 games. Enough is enough. Yeah, exactly. Just shut it, good me. Talia and the destructive Evil's army had succeeded in destroying Twistram and the surrounding area. Good no longer existed in this land. Oi! What the hell happened here? Apparently, not quite all of the good guys were defeated. The dwarven King Grimly, an old drinking buddy of Tanos the Paladin, was just touring the country with his exorbitantly large army to ensure everything was in order. Thank God, the foresighted Evil had provided for this contingency. The Dungeon Heart was charged with evilness and enough energy to act as a teleporter. For Talia, of course. Ooh, good. Then all the best, brave warriors, and stop them! Right! I'm out of here. With a plop, Talia dissipated and disappeared to a faraway and safe place. The rest of the sacrificing Evil's creatures looked astonished as their general fled, but only for a moment, as they already found themselves facing an unpleasant army of good. This is the work of that damn pointy-eared wench. I always warned Tanos that those miserable dark elves couldn't be trusted. Criminals, the lot of them. But enough is enough. I'm going to find that shifty wench and use her ears as bookmarks. Halloween. Da. Așa, ai zis tu că No One Has to Die era un achievement. Achievementul de care ziceam eu să nu îți moară trupele. Acum am făcut toate achievementurile. Bun. Deci asta a fost prima, a doua am făcut-o, asta e a treia, următoarea. The Gehenna Stones. After leaving the vestiges of Tristram, Talia set out for the Gehenna Stones. Mana. They served as seals to keep... Hai că mai jucăm unul. Da. Da. Aici nu ai doar dungeon-ul, ai un management mult mai bun. Uite ce urât suntem. After her hasty departure, Talia now found herself a few kilometers, or miles, yards, or stone throws, depending on whatever crazy units are used where you are, away. She had managed to escape Grimly's forces, even if 1 or 2 evil creatures had to die. But hey, that comes with the job. The incredibly foresighted Evil hadn't brought Talia here for nothing. The ancient Gehenna Stones were nearby. Tanos once banished some demonic minions to hell and used these ancient magic relics to seal them there. Unfortunately, it was unclear how these seals could be broken. I was there back in the day when Tanos banished the demons and sealed the stones. Ok, aș zice să salvăm aici jocul și să continuăm stream-ul următor, pentru că asta o să dureze. Știu mapa, e foarte complicată. Și de asta, mai bine îl oprim acum, momentan, și continuăm azi duminică. Nu-i marți. Nu, continuăm mâine, da, că e luni. Bun. Până aici, momentan, ne vedem mâine. Hai, seara faină. Ciao! Ciao!